Asta vom face în eternitate. Vom proslăvi pe Mântuitorul nostru pentru cea mai mare minune care a săvârșit-o și aceasta este mântuirea noastră din păcat. Orbu sau logu sau crezi că vor cânta mielului despre faptul că i-a crescut mâna la loc sau despre faptul că l-a mântuit din moarte și este în veșnicie cu Hristos? Eu știu clar ce va cânta și pentru ce îl va lăuda pe Hristos. Doamne, te laud pentru că m-ai mântuit, te laud că ai murit în locul meu și asta vom cânta pentru o veșnicie. Ne vom bucura că ne-a lăsat să murim. Înțelegeți? Ne vom bucura că ne-a lăsat să avem cancer și să murim și să ne ducă la El. Ne vom bucura că a lăsat greutăți în viața noastră să ne prelucreze caracterul. Ne vom bucura că a rupt lanțurile robiei păcatului cu orice preț. Chiar dacă ne-a zdrobit în trup. Chiar dacă ne-a nenorocit familia. Chiar dacă ne-a luat sănătatea. Și vom spune, mărit să fie mielul, pentru că m-a salvat. Nu pentru că mi-a dat bani în cont sau mi-a făcut ca să-mi ia cancerul sau pentru că am avut cea mai mare casă. Îl vom proslăvi pentru cea mai mare minune a Lui, care a lucrat-o prin cei mai simpli și neînsemnați oameni în viețile noastre, când a lucrat toate lucrurile în așa fel încât să auzim Evanghelia, încât să credem Evanghelia, încât să fim instruiți în Evanghelie, să fim întăriți în Evanghelie, să fim păstrați în credință. Și lucrurile acestea le face prin instrumente care ai spune că sunt banale.